toate lucrurile. Promite fata. Într-adevăr, brunetică, spuneam, simpatică și tinerică. Dua Lipa, dragi prieteni la uzina de Dume. Apropo, are o piesă nouă, Dua Lipa, că tot vorbeam despre piese noi de dimineață la uzina de Dume. Deci fata lucrează, nu stă. Nu stă, dom'le, că trece vremea și acum e momentul, cât e tinerică, să se descurce un piculeț. Că pe urmă mai încolo ar fi și culmea să auzi o Dua Lipa așa. În aceeași notă cu tine obișnuit. Are aceeași voce, parcă. E ea, e aceeași. Nu vrea dragoste? Nu. Ce? Obosește. Să-și facă un control. Your time is up, I'll tell you why. I remember that weekend when my best friend caught you creeping. You blamed it all on the alcohol. So I made my decision, 'cause you made your bed, sleep in it. Play the victim and switch your position. I'm done. So I cut you off. I don't need your love, 'cause I already cried enough. I've been done. I've been moving on since we said goodbye. I cut you off. I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say you're sorry, but it's too late now. So say it, get gone, shut up. If you think I give up, you know. Don't give a fuck. I see you trying to get to me. I see you begging on your knees. Don't give a fuck. Stop trying to get to me. Get above your knees. Don't give a fuck about you. No, I don't give a damn. You keep reminiscing on when you were my man, but I'm over you. Now you're all in the past. You talk all that sweet talk, but I ain't coming back. Cut you off, I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. I'll tell you why. Sorry, but it's too late now. So say it, get gone, shut up. Too late now. Think I give up, you know. Don't give a fuck. Give a fuck, a zis cumva? Hai să mai ascult. A zis cumva give a fuck? Păi acum o oprim pe fata asta, mă, de 22 de ani. Și ce-i faci? Păi cum? Deci o cenzurez rapid de tot, dom'le, că îmi place să cenzurez. Ce n-am înțeles în schimb, Ștefan? Da, Deci ea spune că nu vrea dragoste, da? Pe început de piesă. da. Păi ea cânta în 2017 cu Martin Garrix piesa aia, Scared to be Alone. Se Adică... mai răzgândește, știi că trebuie să mai răzgândește. Că prima dată zic că nu, tu nu știi cum e. Prima dată zic nu și după aia zic cum e. Ce mi se pare că e nehotărâtă, dar dovedește, este după chipul și asemănarea femeii această Dua Lipa. La 22 de ani învață și acum. Acum învață. În 2017 era un fel de mi-e frică să dorm singurică. Atunci a lansat primul disc în 2017. Da, și acum 2018, la câteva luni distanță de la piesa respectivă cu mesaj, o arde că nu mai vreau dragoste. Da, plictisit deja. Repede s-a săturat. Dua Lipa s-a născut în Londra în 1995, are 22 de ani, cu părinți de etnie albaneză din Kosovo, care au părăsit Pristina în 1990, când era balamocul total acolo. A frecventat liceul Silvia Young Theatre School înainte de a se muta în Kosovo cu familia în 2008, adică din Londra au plecat înapoi în Kosovo. Ca să o cânta rock, parcă. Da, într-adevăr, la 115 ani s-a mutat înapoi în Londra cu dorința de a deveni cântăreață. La scurt timp după aceea a început să lucreze ca model. Dua Lipa a crescut ascultându-l pe tatăl său, bine zice Mișulică, rockerul albanez Dukacin Lipa. Pe mine
mă interesează cine pensează. Da, și asta e adevărat. Cred că un român că se ocupă de ea. S-ar putea regina sprâncenelor de la Hollywood. La 14 ani a început să posteze cântecele ei preferate de la artiști precum Cristina Aguilera și Nelly Furtado pe contul său de YouTube și formă, iată, o carieră fulminantă pentru tânăra de 22 de ani, Dua Lipa. Meritul ei, felicitări, bravo, fată. Într-adevăr, din părinți albanezi, din Pristina, să fie cu succes pentru fata de 22 de ani. Vedeți, deci trebuie să știm și despre Dua Lipa. Trebuie să știi și despre Werner Iohannis. Trebuie să știi și despre Bianca Drăgușanu. Trebuie să știi Down Jones-ul cât e la Londra acum. Deci trebuie să știi, pormă, cum e cu cartea asta între Dumnezeu și Rock and Roll apărută la colecția Martor, scrisă de Arsene Monaco. Trebuie să știi de asemenea dacă Germania are transportul gratuit sau nu. Trebuie să știi multe alte lucruri, de pildă că cântăreața Ioana Ignat a realizat ultimul ei videoclip, Nu mai e, în Islanda. Deci trebuie să le știi, pe toate. M-am săturat, am obosit-o. N-a avut și ea nevoie pentru Islanda de doi băieți mari. O încălzească, să-i pună pe spate un care să-i facă bagajele. Exact. Referitor la cât trebuie să știi, poate e bine uneori, am mai spus-o și ieri în emisiune, să nu știi chiar totul. Și asta e foarte adevărat, dar suntem obligați, uite. Iubiți români, dar românul de rând, în general, știe tot. Știe fotbal, știe tenis, știe politică, știe aia. Și când îl pui la lucru și vrei să vezi, hai prietene, lasă teoria. Păi, eu știu și cu justiția, cum e cu justiția, Hai să te văd în practică. Ciuciu. Da, voi la rândul trebuie să le știți pe toate, voi, să fiți informați, să informați la rândul vostru lumea sau eventual dacă este vreun interes să dezinformați lumea. Depinde de interese. Ce te uiți așa la tine? Deci trebuie să fii informat ca să informezi sau să dezinformezi lumea. Am avut la un moment dat așa, un scurt moment în care am impresia că sunt în studio la antene. La antena 1, nu. Să știi că într-un fel acum o să se supere poate unii pe mine că zic lucrul ăsta. Atenție. Să știi că și de aia ai nevoie. Da, din ce punct de vedere? Pentru că ăilalți Tu zici pentru balansat puțin. pentru echilibrat balanța. Partea ailaltă sunt ingeri. Asta e problema. Partea, sigur, cu toate exagerările ălora, ăilalți nu sunt ingeri și atunci își dau unul altuia la căpățână și tu stai, te uiți, cam, dacă vrei să selectezi. Dacă nu, să fii sănătos. Doar să nu manipuleze și să umble cu fake news. Pe cam toți manipulează dacă te uiți. În rest să stea la căpățână. Dați-vă, fraților! Cam toți manipulează. Unul cu interesul în altul, ăia invers și dacă reușești să selectezi din fiecare câte ceva, de aia zic că e nevoie și de unul și de altul, chiar dacă s-o supăra unii pe mine acum din ceea ce am zis de dimineață. Ca să nu cazi victimă prada manipulării, poți să-ți selectezi alte canale media de informare. Există la îndemână soluții. Mie nu-mi place animalul politic. Mie îmi place animalele de pe National Geographic. Păi, frate, am văzut el în perecherea la copile. Incredibil, după care a dat în perecherea și orgasmul la port. Cât îl ține, frate? Ai văzut? Sunt invidios. Doamne, de ce m-am născut port? Dar pot să fiu prin comportament. Da. Asta e mult mai ușor. Bosniak is really not impressed today. Sure, because I feel like That's your opinion, but my opinion that she's playing and that's regular. What she's doing. Deci Bosniac e numărul 1 mondial, dragi prieteni, s-a dus la arbitru în timpul meciului cu Monica Niculescu, da? Da, pentru că e locul 1, vezi, doamnă. Și a zis, domne, fata asta prea strigă, că aș mă deranjează, domnul, dar mă deranjează rău de rog, vă rog frumos să-i spuneți să nu mai facă așa. Ai, mă, arbitru, nu fi nașpa, ajută-mă. I-a zis arbitru, nu cred că e o problemă, că asta cu asta se întâmplă destul de deci, nu-i prima dată când se aude așa ceva, se aude astfel de strigăte în tenisul feminin. Tu, fetiță, e fi tu pe primul loc trăița, dar nu există lege, nu există regulament care să prevadă că este interzis. Dar mă deranjează foarte tare, uitați că vine din curvă. Deranjează foarte multe la... Și poate iau fileul ăla la tine și poate... Discuția dintre ea și arbitru. Bosniak is really not impressed today. sure, because I feel like That's your opinion, but my opinion that she's playing and that's regular. What she's doing. Mulțumesc în pizda, mă. Mi se pare că e în regulă. E regulamentar, nu există nimic să prevadă că n-ai voie să Și acum explică ea cam cum face Monica Niculescu.
Well, or not. No, it's not. Well, it is. Sometimes she goes, ah! And then she goes, Ea exemplifică. Fals, nu așa face. Nu așa face Monica Niculescu. Nu, ea degeaba a încercat să imite, a luat o octavă nasol de jos. Da. Monica Niculescu face un pic altfel. Wozniacki, numărul 1 mondial.